Cum e? Perfect. Bun, acum e în siguranță aici. Ce ziceai ultima oară, baby? Nu mai știu. Dacă mă uit la tine, uit ce trebuie să zic. Îmi pare tine. Ai zis că în echipa asta în care ai intrat tu acum o să fii carry. Ce înseamnă? Hai să-ți explic. Într-o echipă există suport. Suport și carry, astea sunt cele mai importante. Din casa cealaltă, casa cealaltă. Da, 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 da. da, da, da. Da, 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 da. Ok, ok. Da, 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 da. Băi, nu poți să stai cu minte o clipă. Taci un pic. Asta a fost încercarea ta de a imita sunetul. Dar nu te umbla la telefon că poate iar cade. Lasă-l așa. Cred că îți pun leucoplast. Ce zici? Nu zici nimic? Hai leucoplast? Tulululu. Ce-a fost asta? Ai auzit tu pe cineva cu numele ăla? Ești foarte drăguț când mă ignori. Pot să fac asta în continuu. Da, ai făcut asta toată ziua. De ce m-aș opri acum? Păi tocmai, întreb și eu. De mere. Oh, scuze. Ai auzit? Crezi că dacă te ignor, nu te auzi? Ce ai auzit? Că tu te mulțumești și așa. Vezi, n-ai auzit. Ce n-am auzit? Dar nu partea aia trebuia să o auzi. Nu? Păi zi-mi. Că ți-am trimis un pupic. Când nu erai atent. Ăla trebuia să-l auzi. Zi, nu. Dacă nu poți să zici ceva. Nu mai pot să zic nimic. Nu mă las să zic nimic. Ești așa... Nu pot să-ți explic. Nesuferit. Ești un nesuferit, nu te mai suport. Nu știu de ce mai vorbesc cu tine acum. Și acum iar îți scrijezi părul. Nu știu nici ce să pierzi vremea aici cu mine pe internet. Da, nu știu nici eu. Deja e o lună irosită din viața mea. Nu a fost ok. Ha? Iubire. Da, iubire. Te aștept să te văd. Și eu pe tine. Să te pot chinui. Și eu pe tine. Oh. Ce?
Nimic. Sunt obosit, dar... Ești obosit. Și n-am unde să stau aici pe nimic, n-am cum să stau și mă disperă. Dacă vrei să vorbim pe Facebook, du-te înapoi și vorbim. O să merg imediat. Mai stai și mai întâlnim un pic. Foarte modest ai fost la faza asta. Nu o sună. Abia aștept să te văd. Bine. Ești frumos, ai auzit? Ah. Da.